Cam toate echipele de fotbal care se respectă au cel puțin un sponsor pe tricou. Bine, apoi mai este și Hartberg din Liga 2 a Austriei, care are 18. Ei bine, pe lângă sponsorii de pe tricou mai există și zeci de alți sponsori pe care de obicei îi găsești pe site-ul echipei. Și cum majoritatea sponsorilor sunt bănci și nu cred că ar fi un video interesant să-mi deschid un cont la fiecare bancă, companii aeriene și din câte vedem pe tricourile marilor echipe niciuna nu prea decolează sau aterizează în România, sau case de pariuri la care însă nu am găsit opțiunea, va face Midas 350.000 de abonați până la finalul anului. Așadar, în următoarele 24 de ore voi încerca să folosesc cât mai multe produse ce sponsorizează echipele din Europa, după un video pe care l-am făcut deja cu echipele din Superliga, acum vreo 2 ani dacă mai țin bine minte. Vreau să văd cât de utile sunt în viața de zi cu zi pentru fanii echipelor și dacă merită cumpărate sau folosite. Apropo de partea cu 350.000 de abonați, abonează-te ca să ajung la acea sumă până la finalul anului. Am încercat deja primele 2 produse de dimineață și le voi testa pe tot parcursul zilei. Hai să vedem despre ce este vorba. Avem 2 produse pe care le voi pune la test pe tot parcursul zilei. Nivea Men este sponsor la Real Madrid și Liverpool și o să mă dau deodorant la sub brațul drept. Și apoi avem Rexona Men, care este sponsor la Chelsea și la Manchester City. Am căutat 2 produse destul de similare care pretind că au aceleași calități, iar la finalul zilei voi vedea ce sub braț miroase mai frumos. Apoi am mers la Lidl, unul dintre sponsorii lui Bayern, de unde am cumpărat o ciocolată Milka, care sponsorizează tot Bayern. Avem ciocolata Milka, ia să vedem repede. Nu-mi place că nu se bine. E bună, dar cred că ar fi mai bună cu un alt produs ce sponsorizează Inter. Este vorba de ketchupul Heinz, n-am încercat niciodată, nu știu ce am zis că ar fi mai bun. Mai bine separat. Verdictul până acum e like la Lidl, evident, like la Milka și like și la Heinz, dar separat, da? Deci nu le combinați. După ce am consumat acea atrocitate, trebuie să îmi clătesc puțin gura și avem Prime Arsenal, 40 de lei, pentru că nu am cumpărat la timp de la Lidl când a fost, și Gatorade, care sponsorizează Manchester City, AC Milan, mai multe, la fel și la Prime. Au parteneriat și cu Barcelona, Juventus și Bayern. Eu voi fi legat la ochi, fratele Iancov va pune în pahar și eu voi încerca să gust. N-am gustat până acum, cred că niciuna din astea. Nu pui o travă de șobolan, da? Hai să vedem. Încep cu asta din mâna dreaptă, dar după miros cred că îmi dau seama, să văd. Nu e foarte dulce, adică chiar nu pare dulce deloc și pare că e mai degrabă o apă cu chestii, dar nu știu, nu are gust chiar de suc. Chiar bun, ăsta chiar îmi place. Am simțit zahărul de la 1 kilometru, sau, mă rog, dulceața. Asta trebuie să fie 100% e Prime și asta e Gatorade. Prime-ul, deci, e mult prea dulce din punctul meu de vedere. La o băutură care ar trebui să te hidrateze, nu știu, mi se pare că e prea dulce pentru așa ceva. O să ți se facă sete după. E decent, mai ok decât alte Prime-uri pe care le-am încercat, dar dintre astea, mi se pare că e prea dulce Prime-ul. Chiar dacă îi zic că nu au zahăr, nu înțeleg cum e posibil. Dislike aici, like la Gatorade. Bine, să dea mai mulți bani la Barcelona. Dacă dă mai mulți bani la Barcelona, să mai facem și noi un transfer acolo, e top. O situație 1 contra 1. Oleu, deja se vede unde ai dat. Și în aceste condiții trebuie măsurați 9 metri și 15 cm pentru lovitură liberă. Evident, voi folosi sponsorul Barcelonei, Stanley, care au multe produse. Eu aici am ales o ruletă. Și ca să fie mai interesant, o să măsor eu la pas și apoi vedem cât de departe am fost. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 15 cm. Eu zic că fix aici sunt 9 metri și 15 cm. Vedem cu ruleta. 8, m-am dus prea departe. Se pare că am pasul prea mare. 9 metri și 15 cm este aici. M-am dus cu vreo 70 de centimetri, zic eu. Nu mai măsur încă. M-am înșelat odată. Deci aici o să vină zidul pentru lovitura liberă. Dacă tot am ajuns în poziția asta să bat și lovitura liberă, aproape toate lucrurile pe care le vedeți aici sunt de pe Ergol. Ghete, pantaloni, zid, minge, tricouri de la zid pe care scrie cod Midas pentru 10% reducere la orice comandă. Folosiți codul așadar. Dacă vă doriți orice produs de fotbal, gata, Adi? E prima lovitură liberă pe azi, să văd cum merge. Cam pe rece. Hai, asta a fost. Hai să vă poate totuși dau un gol. Mamă, de unde a luat-o, bravo Adi! După atâta efort ai nevoie și de o hidratare și cum sucurile alea nu prea au fost pentru mine, nu știu cum să le zic. Avem apă simplă, avem Bucovina, sponsorizează FCSB-ul, campioana României, și San Benedetto, care sponsorizează Inter, campioana Italiei. Va fi un duel între cele două. Acum cred că ține vorba mai mult de gust, chiar dacă apa teoretic n-ar trebui să aibă gust, eu cel puțin percep diferite tipuri de apă plată. Așadar, hai să vedem dacă le ghicesc legat la ochi și care îmi place mai mult. Brrr, mă cam ia frigul, nu știu cum să vă zic. Nu știu dacă o să spun care-i care, că nu poate, nu-mi dau seama, o să spun care e mai pe gustul meu. Și cealaltă automat primește dislike, da? Ia stă. Parcă e mai fada asta și merge că asta e a lui Inter.
că Bucovina mai băut. Acum, sincer, chiar gustul nu e atât de diferit între ele. Asta parcă nu e de la noi, nu știu de ce. O să merg pe ce am zis prima dată, Inter FCSB. Și asta cred că îmi place mai mult, sincer. Mamă, dar sunt bun pe ghicit azi. Unul dintre sponsorii lui Dortmund este Tops și am aici un pliculeț cu 12 carduri, dintre care 4 speciale, așa scriu ei aici. Hai să vedem dacă am Bulan sau nu. Avem Madueke, avem Timothy Weah, avem Johnston, avem Christian Pulisic. Mamă, top. Yuri Tielemans. Pune cardurile până acum, nu prea sunt, să nu știu. Opa, asta de ce e invers? Stai că s-au întors. Sunt cu capul sus acum. Haidara, Ter Stegen, te rog, revină mai repede în poartă. Gabriel, și cred că de-acum vin astea speciale. Avem așa, Man of the Match, semnat, dar nu original, oficial, Vlahovic. Vintage Vibes Legend, Michael Ballack, dar nu știu care e raritatea, sincer. Ăsta arată bine, ăsta arată bine. Limited Edition, Platinum Pool, Rodrigo. Cred că asta trebuie să fie cel mai mișto card, Rodrigo. Mamă, ce lucește, uai de viața mea, frumos. Asta chiar îmi place. Din câte știu, ei au și anumite carduri cu bucăți din tricouri purtate de către fotbaliști, ceea ce e super mișto. Și pentru că se întunecă și chiar mi s-a făcut frig, e momentul să mă încălzesc cu sponsorul unei echipe din Italia. Off-White este partener cu AC Milan și am un hanorac de ceva vreme. E destul de gros, nu mai știu cât am dat pe el, dar a fost destul de scump și nu cred că merită neapărat banii. Am avut și eu o perioadă hype în care mi-am luat hanoracul ăsta și o pereche de șosete, dar cam atât. În schimb, nu merita el banii, dar e frumușel, e drăguț, îmi place. Și pentru că s-a făcut târziu, am făcut tot felul de chestii pe teren, e momentul să bem o cafeluță. Ok, sponsor la Inter, la Vața, aveam și acasă, dar am zis că mai bine iau de aici, oricum până ajung e târziu deja și nu mai dorm la noapte și acum luăm o cafea lungă. Miroase fain, dar cu gustul, cu taste testul nu pot să... Oh, leu, mi-a sărit un strop pe mână și mă arde. Acum taste testul. E bun, pentru o cafea de la automat e bun. Și pentru că nu mi s-a părut suficient de murdar tricoul, l-am mai tăvălit puțin și prin iarbă naturală. Cred că acum se vede și un pic de pământ, e altceva. Așadar, urmează să-l bag la spălat. Și cum altfel să-l bag la spălat decât folosind sponsorul de la Arsenal, care este Persil, pentru curățarea hainelor. Cred că la câți bani au ăștia și la ce echipamente au, cred că mai degrabă își schimbă hainele mereu. Bam. Și acum să vedem cum va ieși tricoul. Între timp, Ianco va trebui să mă miroși la sub braț să vedem care miroase mai bine după o zi de alergare. O să te leg la ochi, îmi spui care miroase mai fresh. Nu simt niciun miros. Asta miroase mai tare. Așa, deci... Doi să zicem, da, Doi? miroase mai bine, da. Rexona în loc de Nivea. Ăsta într-adevăr miroase mai puternic? Ăsta nu prea miroase. Trebuia să alergi mai mult pe partea dreaptă. Da, așa trebuia să alergi. Brandul următorului produs este prezent pe mâneca tricoului lui Real Madrid, așadar unul dintre sponsorii oarecum mai vizibili din acest video, și am ales un mouse cu care voi face 2 teste și apoi voi continua și la celelalte produse, să spunem, care urmează cu același mouse, pentru că în mod cumva convenabil mi-am uitat mouse-ul acasă pe care îl folosesc de obicei, așadar nu am oricum altă opțiune decât acesta. Cam greu de desfăcut. Oh, avem și baterii Duracell, frumos. Ok, oh, sensitivitatea e ceva horrible. Sponsorul, pentru că nu cred că am zis, este HP. Avem prima dată un test pentru mouse, aparent. Bun, m-am lămurit cu testul ăsta și acum avem un test de clicuri. Ia să vedem. Recordul mondial în 5 secunde este de 17,4. Cum adică 17,4? A, vrea să spună pe secundă 17 clicuri pe secundă. O, ai de capul meu. Încă 2 încercări. No, cam pe aici. O să țin mouse-ul de data asta, pentru că e un mouse care fuge și o să țin apăsat doar așa, bam, bam, bam. Ia zi. Am progresat, dar 17,4 e ceva absolut incredibil. Următorul sponsor este tot la Real Madrid și este vorba despre Adobe. De la Adobe există Photoshop, evident, și voi face un edit cu un jucător de la Real Madrid. Nu știu cât să-mi dau, cred că 20 de minute e suficient. Chiar 20 de minute avem setat și dăm drumul chiar acum. Bun. Și-a expirat timpul.
Cam asta e. E ok. Photoshop-ul, credeți-mă că e o unaltă super pentru edituri. Dacă aveam mai mult timp, sigur ieșea ceva chiar mișto. Am avut 20 de minute, n-am avut pozele la îndemână, n-am avut nici ideea de la început. Mi-a venit repede pe parcurs, nici jucătorul nu-l știam. Așadar, zic eu că e cumva decent. Dacă aveam o oră, ieșea ceva top. Și trecem la următorul produs. Următorul sponsor este al lui Napoli și se numește Sandbox. Este, cred că, un joc ceva, habar nu am. Mi-am făcut contul mai devreme și mi-au dat și un avatar care arată superb. O să încerc totuși să caut altul. Ăsta-s eu. Mă vedeți, da, frumos, bam. Continuăm. Hai să vedem totuși despre ce este vorba. O să joc câteva minute că habar n-am ce e aici. Mă depășește. Napoli, cu cine aveți? Sponsorship. Ciudat, e ciudat. Wow, sărim pe Space. E șocant. Hai să vedem dacă reușesc să sar. Am reușit. Nu zic că am rămas blocat aici, că ar fi grozav. Ba, cred că am rămas blocat aici. O, da, super joc. Cam asta a fost experiența mea cu Sandbox. Poate o fi grozav, poate nu, dar dacă vreau să joc un joc de genul, cred că mai bine joc Minecraft. Poate nu sunt eu suficient de vizionar și încă nu văd valoarea acestui joc, dar, repet, prefer Minecraft dacă e. Și trecem la jocul cu care sunt cel mai familiar în ultima perioadă, și anume EAFC 25, care este sponsor la Atletico Madrid, pe lângă foarte multe alte echipe, dar nu am luat niciun sponsor la ei, așadar pe ei am ales. Așadar, EA Sports, prin jocul FC25, va trebui să dau un gol cu Atletico Madrid împotriva ultimului adversar din campionat când filmez eu, Mallorca. Gol decis de roată și e foarfecă. Ok, hai să vedem golul din foarfecă. Hai băieți în careu. Da, chiar are cum să dea de acolo. Hai Orente. Hai Alvarez. Oh, nu te cred, frate! E greu când ai adversare, când e marcajul atât de strâns, greu să faci foarfecă, dai în cap omului de obicei. Acum, de-abia. Oh, și-am dat-o prea tare, cred. Da. Nu i-am dat decât un picior în cap. Cum să fie asta fault? Importantă centrarea. Asta-i. Alex Alvarez, bravo! Ia să vedem reluarea. Foarfecă, clar. Ce să mai... Bun, ăsta a fost jocul, recomand Gamer și acum să vedem cum a ieșit tricoul de la spălat. Gata programul de spălare, ia să vedem ce a ieșit. A fost și unul scurt, deci dacă n-a ieșit complet, mai dau o șansă. Pare că n-a ieșit complet. Și l-am pus și la o temperatură joasă, să vedem. Da, pe față în care, măcar miroase frumos, pe spate în care. Ar trebui să-l pun la temperaturi mai mari, doar că nu știu dacă se spală asta la temperaturi mari. Da, n-a curățat chiar tot, nu știu dacă e vina mea, dacă e vina detergentului, dar din punctul meu de vedere, nu e curat total, deci... Iar sponsorul celor de la Wolfsburg este Volkswagen. Și puteam să fi împrumutat o mașină de la un prieten, să fi mers la o reprezentanță sau de ce nu să închiriez o mașină wow, dar de ce nu mai bine să spun despre mașina mea, care este minunată din toate punctele de vedere. E puțin cam joasă, sincer, asta e partea de la nu prea pot să merg pe drumuri de țară sau la pădure, dar în rest am cărat cu ea de la plăci de marmură de 2 metri pătrați la zeci de mingi cu mingea mare, zid, absolut tot. Deci pentru ce am eu nevoie e super. Poate puțin mai mare portbagaj, dar nu vorbim de rău pentru că merită. Deci e un produs pe care îl folosesc zilnic și sunt foarte încântat. Nu mai știu câți kilometri am făcut. Am, cred că 100.000 de kilometri cu această mașină. Recomand. Oricum e mașina românului Golful, deci aia e. Și cam asta a fost ultimul produs din video. Dă un like dacă ți-a plăcut videoul, abonează-te și evident folosește codul MIDAS pentru 10% reducere la orice comandă pe ergol.com.